Stimați prieteni, vă invit la cea de 173 ediție de analize economice, un proiect comun de viitor își privesc. E un proiect pe care ediție pe care le puteți urmări pagina oficială a instituțiilor noastre sau pe pagina mea uniți.md. Suntem în prima săptămână de după alegeri. În ajun de alegeri am făcut statistică electorală. Astăzi vom face statistică post-electorală. Nu vom repeta datele care dumneavoastră puteți ușor accesa pe pagina oficială a CEC-ului. Ele au fost transmise în regim normal, rapid, foarte bine, toate datele acestea le-am prelucrat și vreau să scot anumite lucruri în evidență care cred că nu va fi interesant. Chiar am să rog colegii ca toate aceste date să le distribui inclusiv și la mass media în formă de fișier PDF, din simplu motiv cred că aceste date pe care le voi prezenta sunt utile celor care fac analize, celor care vin cu opinii și fiecare cetățean al Republicii Moldova care vrea să înțeleagă mai bine ce a fost duminică, cum am votat noi, a fost mai bine, mai rău ca altă dată. Haideți să începem la niște cifre care toată lumea le cunoaște. Am avut la urnele de vot 1.562.700 de alegători. Eu am răspuns cifrele, deoarece datele exacte le vedeți pe pagina CEC-ului, dintre care alegătorii noștri îi împărțim în trei grupe distincte, așa este țara noastră, mai puțin mai specific alții. Prima sunt cei care sunt pe malul drept a Nistrului, care sunt astăzi acasă și au votat 1.306.000. Cei care sunt peste hotare, noi spunem diaspora, de voi folosim noțiunea, peste hotare 240.500 și cetățenii Republicii Moldova, care au dreptul de plin de a vota, se află în stânga Nistrului și au venit și au votat pe partea dreapta Nistrului 16.100.000 alegători. Deci aceștia sunt cei care au fost la vot. Acum întrebarea, câți au venit, care este rata de participare la vot. Când spunem rata de participare la vot, CEC-ul spune că avem 3,3 milioane alegători înscriși. Eu o voi opera cu alte cifre și în toată analiza care o fac eu. Eu operez la următoarele cifre. Conform Biroul Național de Statistică, casă, cetățeni cu reședință care sunt acasă, sunt 1.915.000 de cetățeni, dar la începutul anului, acum admit că numărul lor este puțin mai mic, la mine cifra este puțin mai mic în calculele mele, dar la începutul anului erau 1.915.000 de cetățeni. Noi știm aproximativ că din 2019 Biroul Statistic nu mai publică datele privind numărul total al cetățenilor, dar facem estimări și știm aproximativ că cetățenii avem și noi putem calcula destul de exact câți din ei sunt peste hotarele țării, iar din stânga Nistrului CEC-ul ne spun că avem 274.000, eu estimam întotdeauna de circa 300.000, iau datele CEC-ul 275.000 de cetățeni cu drepturi de vot. Deci având acești oameni, știind câți oameni sunt astăzi acasă, real, știind câți oameni sunt peste hotare real, știind câți sunt în stânga Nistrului, noi putem spune în felul următor. Cei care erau acasă, în proporție de 69,4%, ceea ce este o cifră extraordinar de mare, veți vedea, într-adevăr, este felicitări cetățenilor Republicii Moldova care au votat, 69,4% au mers la vot. Deci, practic, majoritatea cetățenii noștri și-au îndeplinit această obligație sau drept și obligație constituțională. Cei care erau psihotare am avut iarăși o prezență fără precedent pentru primul tur, 24,4%, deci fiecare a patrulea cetățean din Republica Moldova care se află psihotările țării, duminică a fost la vot. Cei din stânga Nistrului 5,9%. Știți urmează ce se întâmplă? Oricum, după mine, este o cifră destul de bună și îmbucurătoare. Media totală 49,7%, ceea ce este îmbucurător. Cifra este micuță, ați bănuit din cauza. Cei de psihotare, evident că nu pot veni toți la vot. Și cei din stânga Nistrului, din păcate, noi nu putem controla în tocmai ce se întâmplă acolo, dar nu uităm, e toți în cetățenii Republicii Moldova. Din perspectiva ultimelor ani, am luat din 94, când au fost primele alegeri parlamentare în Republica Independentă, Republica Moldova, sus sunt număr total de voturi, jos voturile celor care sunt în țară. Dacă observăm 1.306.000 de alegători, noi ultima dată am avut la parlamentare 2019 și în turul 2 am avut la prezidențiale din 2020. În rest, dacă observați, în ultima perioadă noi nu prea avem alegători în țară, din simplu motiv că ei nu sunt. Am luat ca număr total 1.563.000. Dacă observați, în turul 2 în prezidențiale am avut ceva mai mult, iar în rest este o cifră, cum să spun eu, destul de impunătoare, deci este o cifră foarte mare, chiar cu mult mai mult decât am anticipat eu că vor veni la alegeri. În cei care sunt, nu din diaspora tot vreau să folosesc, cei care sunt plecați peste hotare,
Prima dată noi am avut cei plecați pe sutare cu un vot destul de reprezentativ. În 2005, 16.000 de cetățeni au votat. Numărul lor a crescut constant în această perioadă. Acum am avut, am rotunjit, țineți minte, 240,5, am rotunjit până la 241.000. Această cifră impresionantă este într-adevăr impresionantă. Mai mult am avut doar în turul 2 în anul 2020. Putem spune că avem o prezență pur și simplu spectaculoasă. Dar după câte știți, numărul total nu spune prea multe. Haideți să dăm procentual, adică cât este de, cât de activ a fost cetățeanul Republicii Moldova. Dacă observăm 69,4%, mai mult decât 69,4%, am avut exact 10 ani în urmă, când din toți cei care se aflau în țară, 72% au ieșit la votare. Deci rata prezenței la vot a celor aflați în țară a fost destul de ridicată până în 2014, iar după aceasta ea a scăzut destul de semnificativ, iar acum avem o renaștere a venirii cetățenilor la vot, deci avem o creștere pur și simplu fără precedent în ultimii 10 ani de zile, aproape 70% de cei care sunt în țară au venit la vot, un record absolut pentru ultimii 10 ani. Cât privește cei care sunt plecați peste hotare, am început-o destul de modest, cu 6%, dar e destul de mult, nu uităm, oameni sunt peste hotare, de multe ori o să fac sute de kilometri, a crescut constant, deci noi avem o tendință clară de creștere și, dacă nu uităm, 24,4%, după mine este o cifră foarte mare dacă ținem cont că în primul tur, de regulă, prezența este cu mult mai slabă. Eu presupun că această prezență cu mult mai ridicată se datorează faptului că a fost nu doar alegeri prezidențiale, dar a fost și referendumul. Deci, cred că referendumul a mobilizat o parte considerabilă de alegători. În opinia mea, în mod normal, trebuia să vină în jur de 18%. Deci cred că minimul 6% suplimentar care au venit din faptul că au venit și pentru referendum. Interesant care este ponderea celor plecați peste hotare în totalul voturilor. Din totalul voturilor care au acumulat, care este contribuția celor plecați peste hotare? În 2005 era 1%. Practic, cei care peste hotare vineau la vot, dar ce spuneau ei nu conta deloc, era la nivelul marjă de eroare. Îmi cer scuze pentru cei plecați peste hotare, dar, într-adevăr, vocea era lor foarte slabă. La parlamentarele din 2019, care era mai ridicată, dar 5%, doar a fost o prezență foarte bună în țară. Am avut un record absolut în prezidențial 2020, când vocea lor a fost de 15,5%, deci practic fiecare a șaselea vot sau fiecare a șaselea vot care l-a obținut unul din candidați era venit de peste hotare și acum avem practic același record. Ținem cont că suntem în turul tui, întâi 15,4%, practic fiecare a șaselea vot exprimat acum este acel plecați peste hotare. Deci cei plecați peste hotare au voce din ce în ce mai puternică, observă la 1%, a crescut până la 15,4%. Dar haideți să ne întoarcem la prezidențiale, că noi, vedeți, le-am pus în grafic toate alegerile care le-am avut. Am decupat pentru dumneavoastră alegerile prezidențiale. Am avut 3. 2016, 2020, 2024. Ce a fost, care a fost rata de participare în țară? Dacă prima concluzie care o putem face, și este una foarte clară, la aceste alegeri prezidențiale în țară, am înregistrat cea mai mare rată de participare din istoria noastră. Nu vorbesc de ani până în, din, după ce iarăși președintele este ales de tot poporul. Am avut rate bune până în 2014 erau, dar din ultimele trei alegeri, când noi alegem președintele direct, este cea mai mare rată de participare. Chiar în turul 2 în 2020, noi am avut 66,1% de participanți, mai puțin decât acum în turul 1. Deci, cred că această prezență mare se datorează în mare parte și referendumului, dar avem o rată de participare cea mai mare din toate scrutinile prezidențiale a celor aflați în țară și este mai mare chiar pentru turul 2 din toate celelalte scrutinii prezidențiale. Cât privește cei plecați peste hotare, da, noi am avut o prezență mai bună în turul 2 în anul 2020, de 32,3%. O treime, fiecare a treilea care era plecat peste hotare a ieșit la vot, dar 24,4% este cea mai mare rată, cu excepția turului 2 din 2020. Observați, în 2016 10%, în 2020
în primul tur 18,8%, acum anticipant vor fi tot în jur de 18%, am explicat săptămâna trecută, cine vrea poate să urmărească, aceasta se datorează, deja ați înțeles din ce cauză. Bun, au ieșit într-un număr impresionant, pe mine întotdeauna m-a interesat, dar pe structură de grupă cum au ieșit ei. Ce că acum ne-a împărțit toți cetățenii noștri în grupii de 10 ani, îi vedeți aici, 18 până la 25 este o grupă mai mică, restul 26-35, 36-45 și după 76 de ani în sus. Noi am avut o prezență de 69,4% și aici sunt două concluzii. Prima, 66-75 de ani, de fapt 56-75 de ani, dar cel mai mult e 66-75 de ani, 82%, deci 80%. Deci această grupă de vârstă, de la 56 până la 75 de ani, are cea mai bună prezență din, nu știu, cred că a fost pe anii 90, dar așa ceva, deci nu a fost în istoria noastră, să ai, practic, mobilizare totală, 80% din oameni au ieșit la vot. Iar a doilea, hipersurpriză, nu surpriză, dar hipersurpriză, sunt tineri 18-25 de ani. Nu știu cine, TikTok-ul sau cine i-a adus la voturi, îmi cer scuze că tineri, nu vreau să vă ofensez, vă spun de bine asta, 60%. Ca să înțelegeți ce vorbim noi, de regulă tinerii vin în proporție de vreo 30-40% mai slab decât media națională și prezența lor este la nivel de 40%. Deci acum am avut cu 50% mai bună mobilizare a tinerilor decât de obicei. Deci este o prezență, mă tem să spun acum, dar presupun că nu mă înșel, cred că l-am avut niciodată în istoria alegerilor noastre ca Republică Independentă o prezență de 60% a tinerilor. Deci este pur și simplu o prezență inimaginabilă. Puteam eu presupune că vor veni nu 40%, 45%. 50 deja nu puteam imagina, dar 60, dacă îmi spunea cineva, eu, pur și simplu, mă întorceam și n-am ascultat. Deci este o prezență pur și simplu inimaginabilă. Prezența la vot a celor aflați peste hotare, 24,4, deci aici este relativ uniform, dacă vedeți în țară este așa, cu excepția grupii de peste 76 de ani, este evident o persoană în etate, aflat departe la sute de kilometri, pentru că este foarte greu să meargă la vot, în rest prezența este una relativ uniformă. Acum, când ies oameni la vot? Asta dacă vreți să nu nimeriți în ambutiaj în ziua votării, am luat și am împărțit, am luat 100% de alegători, deci au ieșit toți la vot și am luat pe ore. Când au venit oamenii noștri la vot, până la orele 10 este o estimare, din simplu motiv că am cifra totală până la orele 10, dar nu am reușit, îmi cer scuză, dacă voi obține, dacă cineva mă poate ajuta, am nevoie de cifrele pe ore, dar până la 10 nu am pe ore, deci am făcut o estimare. Dacă observăm, seara și dimineața, evident, este cea mai slabă prezență la vot. Votul masiv al cetățenilor Republicii Moldova se începe de la orele 10 până la orele 14. De la 10 până la 14, cetățenii Republicii Moldova au votat 45%, au votat în perioada aceasta. La orele 13:07 minute a intrat cel de-a 50-lea sau jumătate din legător. Deci până la 13:07 minute noi am avut jumătate din toți alegătorii care în ziua votării au venit și au votat în Moldova, s-au prezentat la vot. Deci aici este cum au votat cetățenii Republicii Moldova aici acasă. Dacă observăm, de la 10 până la 14 a fost cel mai mare vot, recordul orele 11 până la 13. Deci la 11 până la 13 s-a votat 25%. Fiecare a patrulea cetățean a votat de la 11 până la 13. Dacă ați nimerit în ora asta, tot am fost în ora asta, credeam că sunt ceva special și văd că nu sunt special, sunt ca cea mai mare parte a cetățenilor Republicii Moldova. Cum s-a votat peste hotare? Aici lucrurile tot sunt mai nuanțate, până la orele 10 sunt estimări, dar evident aici votul a fost mai slab. Cel mai mult s-a votat de la orele 12 până la orele 16. Dacă ținem cont că cetățenii Republicii Moldova de regulă se află în fusurile orale, cam cu două ore întârziere cu Republica Moldova, cei mai mulți care votează, prima concluzie este una simplă. Cetățeanul nostru, poți scoate moldoveanul din Moldova, dar nu poți scoate Moldova din el,
Deci cetățeanul nostru aflat peste hotare votează exact cum votează acasă. Deci dacă acasă el votează de la orele 10 până la orele 14 și peste hotare, el tot a votat de la orele 10 până la 14 pe ora lor locală, ceea ce în timpul nostru a fost la orele 12 până la 16. La orele 15-4 minute ora Moldovei, jumătate din toți cetățenii noștri care au, pentru vota, care au votat în ziua de 20 octombrie 2024, deja și-au îndeplinit obligația lor de cetățean în Republicii Moldova. Acestea sunt datele statistice pe care am vrut să le prezint. Sper foarte mult că vor fi utile pentru fiecare de noi. Sper că aceste date vor ajuta inclusiv și staffurile electorale celorlalți doi concurenți ca să-și dea seama ce grupuri de cetățeni trebuie mobilizați. Nu mai știu cum să mobilizez mai mulți pe tineri, cred că sunt mobilizați la maximum. Nu știu cum să mobilizez pe cei în vârstă, că 80% după mine este cel mai mult. Un lucru care ar fi puțin pe mine mă surprinde că tinerii studenții, da, deci de fapt nu, tinerii lucrători, de fapt ar fi cam în felul următor, cei de la 26 până la 35 de ani au avut o prezență foarte bună, dar mai slabă decât cei până la 25 de ani. Eu așa în glumă vorbeam cu colegii, cred că ei deja nu mai sunt atât de puternic pe aplicațiile pentru tineri, pentru internet și nu au fost atât de tare motivați, dar și ei au avut o prezență foarte bună. Aici mai avem de lucru 26-35 de ani, deci aici sunt deja oameni tineri angajați. Pe ei trebuie să vedem cum îi aducem. Cât privește celelalte grupuri, fie care se află în țară, fie care se află pe hotare, s-a votat destul de bine. După cum am estimat celălaltă trecută, din stânga Nistrului, chiar dacă am scris o cifră mai mare, intuiam că vor veni undeva la nivelul acesta vreo 15.000-16.000, ceea ce este o prezență foarte bună. Pentru turul 2, deja acum cred că nu mai fac estimări, dar să sperăm foarte bine că vom avea o prezență bună, lucru care ne va face să avem un rezultat așa cum ne-am dorit în fiecare și fiecare după aceasta să spună că da, într-adevăr, votul meu a contat. Vă mulțumesc și până data viitoare!